A fost o zi interesantă, am văzut foarte multe preparate frumoase, unele mai încărcate, altele mai simple, dar bine lucrate. Părerea mea din afara judului este că standardul concurenților de astăzi a fost destul de ridicat, ceea ce înseamnă că foarte mulți dintre voi au înțeles bine și tematica și au luat foarte în serios momentul concursului. Vom începe, bineînțeles, cu cei care au evaluat astăzi. Miora, te rog să fii alături de mine. Am avut 4 membri în juriu, invit pe toți 4 alături de mine. Wolfgang, președintele Eurotoc Germania, please come on the stage. Următorul membru al juriului, doamna profesor Carmen Tordoi. Un alt președinte, Panelis Hajdimeu, din Cipru, președintele Eurotoc Cipru. Șefa României, Cornelia Ghișoi. Paolo Balas Brașov. Mai sunt o persoană deosebit de importantă. Președintele de onoare al Eurotoc România, domnul Dumitru Burdea. Și îmi doresc să vină cineva din partea hotelului Victoria să ridice pentru doamna directoare Andreea Elena Ivanov diploma. Cei care ne-au găzduit, partenerii noștri, chiar merită aplauze. Pentru că astăzi am avut și un seminar și am avut, bineînțeles, cei de față prezenți, care sunt alături de mine, au susținut câte un discurs. Vreau să le înmânăm o farfurie specială pentru faptul că au susținut acel discurs în deschiderea evenimentului. Doamna profesor Carmen Tordoi. Domnul președinte de onoare Dumitru Burtea. Președintele Eurotoc Panayotis Hadishmeu. Președintele Eurotoc Germania.
Lady Chef Cornelia Ghișoi. Și mai avem cineva care a sprijinit evenimentul, domnul Sorin Soroceanu de la Grana, România. Le mulțumim frumos, thank you very much. Avem câțiva parteneri care sunt în sală. Îl invităm alături de noi pe Francesco Speranța, reprezentantul Zelda Projects. Urmează societatea Agriro. Este cineva din partea lor? Societatea Unilever România. Societatea Bonduel. Sau brandul Bonduel. Societatea Bilancia. Avem un partener care, pe plan local, a alergat, a promovat evenimentul și ne-a sprijinit cât a putut el, Ionuț Chirica. Deci începem acum cu ceremonia de premiere a categoriilor de concurs. Începem cu meniu alternativ. Medalie de argint. Restaurant Aquario. Mariana Obrocaru și Marius Ciucă. Thank you.
Medalie de aur este una dintre echipele Asociației Culturale Est Alternativ, formată din Daniel Ardelean, Andrei Ardelean, Nicolae Nicolae, Alexandru Bănicescu. Și invitat alături de mine pe domnul președinte Dumitru Burtea. Și avem primii clasați la meniu alternativ, echipa Ramada Nord, Ramada București. Această echipă a câștigat primul trofeu, Peștele Durabil, Hotel Victoria Mamaia 2016. Felicitări și vă așteptăm data viitoare, bineînțeles, cu îmbunătățirile de rigoare. Urmează categoria Finger Food. Avem o medalie de argint, Spânul Vasile. Urmează o medalie de aur pentru echipa aceea, din nou, Marius Dumitrache, Marian Popovici, Nicolae Nicolae și Barbu Alina. Urmează o altă echipă care a câștigat aur, Hotel Vega. Mulțumim și felicitări!
Invităm alături de noi pe doamna Cornelia Ghișoi, urmează al doilea trofeu. O invităm să lămâneze personal. Cea mai bună echipă la categoria Finger Food, echipa Daniel Ardelean, Andrei Ardelean, Nicolae Nicolae și Adrian Pădicescu. Mulțumim, felicitări, hai să nu ne obișnuim, nu suntem la Hollywood. Și acum am ajuns la categoria platou festiv. Medalie de bronz, Hotel Picaz, echipa Hotel Picaz. Medalie de bronz, echipa formată din Cristian Nica și Costel Nicula. Bronz, echipa Ramada Nord. Bronz, echipa Crama Rina. La această categorie nu avem niciun argint, sărim direct la medalia de aur, restaurant Beluga.
Felicitări! Avem între cele două medalii de aur strecurată și o medalie de bronz pentru restaurant Locanda. Hai, tinere, mai cu viață! O altă medalie de aur la platou festiv, echipa Daniela Adrian, Andreea Adrian, Nicolae Nicolae și Alex Bădicescu. Urmează al treilea trofeu, cea mai bună echipă de la categoria platou festiv. Îl invit alături de mine pe George Valeriu Drăghici, vicepreședinte Eurotoc, să numeze trofeul pentru cea mai bună echipă la platou festiv, Hotel Vega Mamaia. Într-adevăr, o lucrare deosebită, o lucrare viu colorată, complexă. Și apetisantă. Felicitări! Trecem la categoria Live Cooking, bucătărie caldă indoor, bronz, medalie de bronz, Andrei Ardelean, Cristian Nica, Ene Cecilia, Nicolae Toma. Nicolae Toma, unde ești? Tot mai prăjești pești? Tot pește, medalie de argint nu avem. Nu știu ce s-a întâmplat la această competiție. Avem extremele. Avem medalii de bronz și medalii de aur. Dar argint foarte slab.
Aur, Filip Alexandru, Vasile Spânu, Marian Popovici. Invităm alături de noi pe Panaiotis Hadjimeu să rămâneze al patrulea trofeu. Care este câștigat de concurentul Daniel Ardelean. Hai, Mărușene, că ai făcut treaba azi. Și azi noapte. Am avut un bufet tradițional realizat de doi colegi, unul din Asociația Eurotoc, celălalt din Asociația ACEA. Este vorba despre colegul nostru Gheorghe Ciutacu și Otilo Fiuleu, care au încercat să prezinte într-o formă tradițională mai multe soiuri de pește. Otilo Fiuleu, mai încă o diplomă, o distincție pentru Ceaun. Astăzi, afară, pe această terasă a hotelului, am avut o echipă foarte interesantă de constanțeni, pescari, bucătari, nu știu, vecini, sportivi, ce sunt ei, poate marinari. Mă rog, au făcut un spectacol deosebit, m-au surprins chiar și pe mine și, bineînțeles, publicul spectator. Este vorba de o echipă care se intitulează Amicii și invit pe toți pe scenă. Ăștia au venit, ar fi vrut să vină la 5 dimineață să gătească non-stop. Le-am redus un pic din timp, au început de la 7:30. Dar ați văzut că foarte greu s-au oprit. Probabil că dacă nu aveam această ceremonie, voi că erați la plite, la ceaune. În orice caz, au făcut un spectacol deosebit, fapt pentru care noi le mulțumim. Peste de la lașa, am făcut un timp de la lașa, am făcut un timp de la lașa.
copii, panecă, ele de gunoi. El acum a închis bucătăria. A făcut aplausul pentru mâine. Și pentru că au gătit o varietate destul de mare de pește și un volum mare de mâncare, din partea Eurotoc România au și un trofeu de pește durabil. Îl merită din plin, vă spun eu că am urmărit. Și așteptăm și la... Mulțumim frumos! Da, vor să ne spună și câteva cuvinte, probabil vor să prelungească programul evenimentului, urmează să gătească din nou, nu știu, să vedem. Vreau și eu să mulțumesc Eurotop România și special domnului Radu Zărnescu prin faptul că ne-a acordat situația sau șansa să gătim alături de mari profesioniști sau mari bucătari. Nu credeam să putem să-i întâlnim vreodată. Acum vreau să ne scuzați emoțiile. Este pentru prima oară care participăm la o chestie de genul ăsta. Noi suntem niște amici care ne știm de cel puțin 20-25 de ani. Suntem o gașcă de cartier care mergem vară de vară în delta Dunării. Mai exact călcărim cu o bărcuță de vreo 8-10 metri cu un comandant Robert care este în fața noastră acolo. El ne ia de la parc în fiecare toamnă. Mergem în jur de 7-10 zile. Facem tot itinerarul ăsta numai pe apă. Toate excursiile durează între 12-14 ore până undeva pe la Sulina. Ne cazăm, ceaoane, lemne și ce ați văzut aici, practic, expunem și pe paginile noastre de socializare, ca să zic așa. Deci e un eveniment care... Sincer, ne-am gândit și nu ne așteptăm la o situație din asta. Vă mulțumesc încă o dată și Doamne ajută! Poate ne mai întâlnim! Sigur ne vom mai întâlni. Mulțumim și succes în continuare. Țineți-o tot așa cum să aveți un viitor gastronomic strălucit. Am mai avut afară pe doamna Rodica Marin, Ionela Radu, Silviu Timofte, Nicolae Toma, Cătălin Hoti, și George Toader. Așa, și am mai avut un bucătar care a gătit ascuns astăzi, nu l-a prea văzut lumea. A avut treabă în bucătăria hotelului, Paul Sisserman. Cine este Ionela Radu?
Și noi mulțumim, felicitări. Avem niște colegi care au participat alături de noi și participă de ceva vreme și sper că vom mai participa. Colegul nostru, George Valeriu Drăghici. Să nu uităm că colegul nostru, George, este sprijinul nostru la Brașov, la Cupa Vegetariană, care va avea loc anul acesta, în august. El, printre altele, este și un bucătar valoros și un profesor, un instructor de frunte. Alături de noi am avut, să nu uităm că avem și alte categorii de profesioniști din branșă, printre care este și doamna Violeta Grigore, șeful de restaurant de la Hotelul Victoria. Domnule, ne-a suportat astăzi figurile noastre, pretențiile noastre, ne-am certat, ne-am împăcat, probabil ne certăm din nou mai târziu. Am mai avut niște invitați din țară, doamna Tatiana Lia Iso, dacă mă aude, dacă mai este prin zonă. Sever Avram. Se pare că au plecat. Avem niște profesioniști pe care noi îi chinuim la fiecare eveniment, îi ducem după noi, îi ținem flămânzi, nu dorm noaptea, lucrează 3 zile non-stop. E vorba de fotografii noștri, Paul Pădurariu și Eduard Căcescu. Sunt fericit că o să meargă acasă și o să reușească să odihnească și să mănânce bine. Hai de că te obișnuiești cu scena. Tot de la Hotel Victoria avem un director tehnic care ne-a ajutat foarte mult, Ionuț Sebastian. Te invităm. Mulțumim de sprijin. Chiar am avut o colaborare fructuoasă cu cei de la Hotel Victoria. Vă mulțumesc tuturor pentru participare, sper că v-a făcut plăcere să participați la evenimentul organizat de noi împreună cu Eurotalk și aceea, iar la anul sper să ne mai întâlnim. Felicitări tuturor concurenților! Mulțumim! Alessandro Corradi, mai este în sală?
Nu mai este, se pare că a plecat. Bun, am ajuns la un moment important. Eurotoc România în această seară va semna un protocol de colaborare cu Eurotoc Germania și cu Eurotoc Cipru. Vreau ca acest moment să se întâmple aici, la Mamaia, de față cu dumneavoastră. Este un protocol de colaborare privind cele două organizații, acum respectiv cele trei. Ne propunem să avem o relație de durată, să avem schimburi de experiențe, la fel cum am avut cu alte state, ceea ce este foarte bine pentru dezvoltarea noastră gastronomică, ceea ce e foarte bine pentru bucătarii noștri. Să nu uităm că nu de mult am avut o delegație în Israel cu 25 de bucătari timp de 10 zile. Să nu uităm că am avut delegație în Italia, am avut parteneriat la Palermo. Să nu uităm că printre noi, anul trecut, au fost bucătari români care au gătit la Papa de la Roma. Ceea ce este pentru noi un lucru extraordinar de bun. Invit alături de mine pe Panayotis Hadijmeu. Și pe președintele Eurotoc Germania. For President Radu, we have to give a diploma, our diploma from Cyprus, and also a small present, which is, you can open it. It's an original copy from the Archaeological Museum, and it's an ancient Taurus. So we wish you to be strong. Good health and continue for your talks. Too many.
He's a cow. Strong. Julia, yes, can you come here, please? This is... So it's the appreciation for Julia Dragut, what she's doing so many years for the International Culinary Matters. And also, a copy from the museum, but not like the Taurus. Thank you very much, Panayotis. Mulțumim. Și mai am trei distincții speciale pentru cei care au fost alături de mine. Eu am lansat un brand, se numește Masters of Flames. Este un brand de show. Probabil că mulți dintre dumneavoastră l-ați văzut sau ați asistat la diversele show-uri pe care le-am avut noi de-a lungul anilor. În diversele evenimente publice pe care ne le-am organizat, sau mă rog, am fost invitați în alte evenimente publice, am lansat recent o distincție specială, un ordin, este unic în România și aș vrea să înmânez acest ordin domnului Dumitru Burtea, să fie primul care primește această medalie. Pentru că noi am fost cândva, vă și spun exact, în 2010 împreună într-o delegație în America de Sud, iar acolo am avut o sursă de inspirație foarte bună și n-am să uit niciodată momentul în care am savurat împreună un alt tip de gastronomie. Mulțumim! Mai avem o medalie pentru o colegă foarte bună care de asemenea ani de zile a fost alături de noi. Este vorba de Cornelia Ghișoi. Cel mai bun partener al nostru recent pe acest show este vorba de George Valeriu Drăghici. Cu el am făcut deja două ediții Masters of Flames la Brașov și suntem aproape de a treia. Cu acestea fiind zise, mulțumesc tuturor că ați fost alături de mine și predau mai departe microfonul colegilor mei, cei care mai vor să spună câteva cuvinte. Înainte de a ne despărți, cei de la Unilever au pregătit niște surprize pentru toți cei care au participat. Mulțumim pentru parteneriatul la acest eveniment, așa încât invit reprezentanții Unilever aici, ca să mâneze ei înșiși premiile pentru participanți și am să invit participanții să fie disciplinați. Poate vor cei de la Unilever să spună două cuvinte pentru parteneriatul în cadrul acestui eveniment.
Bună seara, mulțumim pentru participare tuturor concurenților. Vă invităm să vedem un mic cadou din partea noastră și felicitări pentru toate premiile obținute. Vă rog, cu curaj, haide! Așa, așa, domn. Prea inițiativa. Vreau să mulțumesc tuturor membrilor Asociației Culturale Euroest Alternativ pentru rezultatele de astăzi. Mulțumesc pentru coordonarea lui Nicolae Nicolae, cred că e prima oară când face și el o treabă bună, da, exact, mulțumesc că m-ai șoptit. Mulțumesc juraților, mulțumesc dumneavoastră tuturor pentru prezența în cadrul acestui eveniment. Ne revedem curând la evenimentul din 21 mai, Festivalul Scoicilor. Vă salut cu drag și mulțumim încă o dată pentru acest eveniment minunat.